Cum recunoști oamenii puși pe treabă? Îi recunoști după mașinile muncite. Mașinile muncite înseamnă începuturi noi și înghesuite. A doua casă pentru antreprenori sau punctul de plecare al proiectelor tale. Cu mașinile muncite încep proiectele care contează. Și când tot ce aveai de făcut pe azi s-a terminat, tot ele te vor duce seara înapoi acasă. Iar pentru că sunt atât de importante, șoferii le alimentează doar cu carburant de calitate. Carburant provenit din muncă riguroasă și experiență globală. La noi, îți faci plinul cu bucuria de a-ți pune planurile pe roate. Socar, motorul proiectelor tale.